Bună ziua tu cel care te uiți. Videoclipul ăsta trebuia să apară într-o altă versiune, numai că am avut o mică problemă și tot videoclipul s-a văzut cu capul în jos. Și am filmat 10 minute. Bun. Vă spuneam că mi-am reinstalat Windows-ul și nu mai am nicio serie. Deci tot s-a dus. Așa că voi începe alte serii la comanda voastră, că doar nu comandați voi. Lăsați jocuri și voi juca. Până atunci, când jucăm, vom juca ăsta. Mutilate a Doll 2. Vă pun jocul în descriere oricum. Ce trebuie să faceți? Aici e unde ăsta. Apăsați pe el. Vă dă chestia asta și dați de țintă sau puteți să-i dați random. Bare. Punem butoiul în cap. Și poc! I-a sărit butoiul în cap. Ia să-i dăm noi foc la butoi. Apare, nu se întâmplă absolut nimic. Da, blest. Ai, m-am speriat. Păpușa a explodat. Firar! Și da, trebuie să-i dați pe... Dacă dați ăsta jos, sunt efecte. Trebuie să-i dați pe șurubul ăsta și să dați drag, că altfel se întâmplă tot felul de chestii. Uitați-vă la el. Și dați pe X ca să se întâmple înapoi. Bun. Cricket bat. Am făcut la asta. Bum! M-am ratat. Și aparent asta faceți în acest joc. Luați cash și dați în ăsta. Dar se numește Mutilate a Doll X. Măi, nu prea se vede ceva. Hai să intrăm în setările lumii. Lag. Bun. Vreau background. Vreau să fiu un pic mai deschis. Așa acum se vede totul, că dacă erau așa întunecat nu se vedea absolut nimic și totul era prea luminat. Și dacă îl pun mai deschis, uite, se vede totul. E perfect, este! Sângele! Cum să facem sângele? Așa. Și acum? I-am rupt piciorul! Ce amuzant e. Pac! E amuzant. I-am zis de unul că apare în videoclip. Nu știu dacă puteți citi chestia asta. Bun. Să continuăm. Dăm random. Sky. Ski stick. Băți de schi. Și. Pac, în cap. Putem să-l vedem. Am un fiptoniel. Îi luăm bubbles și dăm și nu se mai vede. Este. Tot îi curge sângele. S-a lovit singur. Dar nu pot să-l fac pe ăsta mai puternic. Zic, health bar. Bară de viață. Smooth and blood. Mamă, cât de șmecher am făcut sângele. Drag. Cât de șmecher am făcut sângele. Strong doll. No, că strong doll, dar i-a căzut capul. Adevărat, o fi mai puternic? Ia să vedem. De obicei, de dai cu ceva în cap și... Slender Hammer. Sledgehammer, de fapt. Hai să dăm un cap cu el. Pe jos! Și... Boom! Ia daci cu Sledgehammer-ul. Pot să fac și anumite filme, s-ar putea dacă vreți. Fac filme. Pun personaje și fac filme. Random. Wind Sword. A crăpat. Random. Din nou. Wand. Ce face asta? Ce-a fost aia?
Fac. Ce se întâmplă? Nu contează. Shoxol. Îl curentează pe... O să-i punem Gică. De ce să nu-i spune Pumpkin Basket? Poți să-l deschid? Da! Ce șmecher! S-a curentat topor. Luăm mai multe de astea, îi punem pauză, le dăm la toate pin. Ca să ține ceva în aer, îi puneți pauză pe ăsta de aici și după aia dați pin. Și după aia dați play și vă minunați de ce ați făcut. Și fac, am deschis. Lipici! Armă! Hihihi. M-am lovit pe Gică, Petrescu. Revin imediat. Am făcut 6 minute. Cred că ar trebui să opresc videoclipul aici, fiindcă nu sunt la stadiul de filmez câte 30 de minute și nu se uită nimeni. Cred că o să ne luăm la revedere. La revedere, tu cel care... Ce-am mai observat? Eu zic bună ziua, tu cel care te uiți și după aia vorbesc la persoana a treia. De fapt, vorbesc la persoana a treia, zic tu și după aia ce am făcut. Eu sau voi. Am tăiat de blacul nou. Adică vorbesc mai întâi la singular și după aia la plural. Plural. Da, română 1-0. Bun. La revedere, tu cel care te uiți. Ne vedem în videoclipul următor. Mamă, ce orgie s-a făcut acolo.